Bună! Vă aștept joi la ora 19 la un nou episod din podcastul Spune-mi tu Câmpina. La început nu existau nici joi, nici ora 19, nici studioul în care mă aflu acum. La început existau doar câteva întrebări. Câte povești rămân nespuse? Câți oameni valoroși trec neobservați? Și cât pierdem când nu ne ascultăm unii pe ceilalți? Din aceste nedumeriri s-a născut o decizie, să pornim. Să pornim în călătoria Spune-mi tu Câmpina. Nu știam unde vom ajunge, dar știam că merită să începem. Nu știam câți oameni vor accepta invitația, nu știam cine va spune da, dar știam că acest oraș are foarte mulți oameni care merită să fie văzuți și ascultați. Și uite așa, aproape fără să ne dăm seama, s-a conturat ceva mai mare decât fiecare dintre noi. Astăzi suntem la un pas distanță de al 50-lea episod. 50 de conversații, 50 de întâlniri, 50 de moduri diferite de a spune Câmpina contează. Sunt vocalist și founder în Vox, care este trupă tot câmpineană. După încă vreo 2 săptămâni m-a sunat altcineva de la ProTV dacă nu vreau să mă înscriu la Masterchef. Mă duceam în toată România, făceam interviuri cu oameni de afaceri pentru revista Forbes 500 miliardari. Și m-am identificat mai mult cu domeniul nutriției, în care activez de mai bine de 10 ani. Sunt medic veterinar aici în comunitatea noastră în Câmpina. Eu sunt Cătălin, în cazul în care nu m-am prezentat, și sunt scriitor. Sunt psihiatru, medic primar, cu un doctorat în tulburări depresive. În timpul liber fac dezbateri academice de 2 ani de zile. Meseria oficială în documente este decorator floral. Sunt psiholog clinician, lucrez la Spitalul de Psihiatrie Voila. Spuneam mai devreme că, aproape fără să ne dăm seama, s-a conturat ceva mai mare decât fiecare dintre noi. Și poate că părea doar o formulare bine aleasă, dar acum e greu să o mai numim așa, pentru că am văzut-o cu toții în toate aceste chipuri. Chipuri în care poate te-ai regăsit și tu, sau poate ai recunoscut o persoană apropiată ție. Acel ceva este o comunitate. O comunitate care a crescut firesc, prin oameni care au ales să facă parte din ea. Împreună am creat un spațiu al dialogului, al apartenenței, un spațiu în care diferențele nu ne separă, ci ne apropie. 50 de episoade, un oraș, o comunitate. Spune-mi tu Câmpina.